Преосвященного Степана Мяди Dumnezeu, născătoare cu Sfintele și preaputernice tale rugăciuni, izgănește de la mine smeritul și de călăul surovul tău, nici nădăjduirii tale, ni cunoștință, ni purtare de grijă, toate gândurile cele întinate, cele rele și hulitoare, de la ticălosa mea inima și de la întunecată, mintea mea și stinge-vă pai poftul mele, cu sărac și sân și ticălos, și mă izbăvește de multe răli și aducerea minte și doravă și de toate faptele cele rele, mă slobădești, că e binecuvântată, ești de toate neamurile și precinstitul tău numele se slăvește în vecii vecilor, amin. Cuvine-se cu adevărat să te ferecem pre tine, născătoarea de Dumnezeu, cea pururea fericită și nevinovată, și Maica Dumnezeului nostru, ceea ce ești mai cinstită decât cheruvimii, și mai mărită fără de asemenea decât serafimii, care, fără stricăciune pre Dumnezeu, cuvântul născut, pre tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu, te mărim. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântul Duh și acum și purea și în vecii vecilor, amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne binecuvintează, Împărăteasa mea cea prea bună, nădejdea mea născătoare de Dumnezeu, primitoarea săracilor și ajutătoarea străinilor, bucuria scârbiților, acoperitoare năcăjiților, vezi-mi nevoia, vezi-mi scârba, ajută-mă ca preot neputincios, hrănește-mă ca preot străin, necazul meu știi și dezleagă precum voiești, căci n-am alt ajutor afară de tine, nici altă folositoare gravnică, nici altă mângâietoare bună. Afară de tine, Maica lui Dumnezeu, ca să mă păzești și să mă acoperi în